William Somerset Maugham, Vălul pictat, capitolul 63. Deodată, în timp ce mergeau pe lângă un zid lung și compact, ajunseră la o poartă flancată de 2 gherete cu santinele, iar hamalii lăsară jos lecticile. Waddington se grăbi să ajungă la Kitty, dar aceasta sărise deja jos. Ofițerul bătu tare în ușă și strigă. Se deschise o ușiță mică, încastrată în zid, prin care intrară într-o curte mare și pătrată. Ghemuiți lângă pereți, sub streșinile acoperișurilor late, niște soldați înfășurați în pături zăceau strânși unii în alții. Grupul se opri o clipă, iar ofițerul se adresă unui bărbat care ar fi putut fi sergentul de gardă. Apoi se întoarse și spuse ceva lui Waddington. "E încă în viață," zise Waddington cu glas scăzut. "Ai grijă pe unde calci." Precedați încă de bărbați cu felinare, își croiră drum prin curte, urcară niște scări, trecură printr-o arcadă și apoi intrară într-o altă curte mare. Pe o latură acesteia se afla o sală lungă și luminată. Luminile ce străluceau prin hârtia de orez scoteau în evidență tiparele complicate ale gratiilor de la ferestre. Cei ce purtau felinarele îi conduseră de-a curmezișul curții către această sală și ofițerul bătu în ușă. I se deschise imediat și, uitându-se la Kitty, ofițerul se dădu înapoi. "Poftește înăuntru," spuse Waddington. Era o încăpere lungă și scundă, iar lămpile afumate care o luminau făceau ca semi-întunericul să capete un aer amenințător. Vreo 3-4 santinele stăteau acolo în picioare, pe o saltea de paie, de lângă peretele din fața ușii, sub o pătură, era ghemuit un bărbat. Un ofițer stătea nemișcat la picioarele lui. Kitty fugi și se aplecă peste pătuț. Walter zăcea cu ochii închiși și în lumina aceea sumbră, fața lui arăta cenușie ca moartea. Era și de o imobilitate îngrozitoare. "Walter, Walter!" strigă Kitty pe un ton înspăimântător și grav, aproape necându-se. Trupul lui făcu o ușoară mișcare, sau, mai bine zis, umbra unei mișcări, atât de slabă, încât parcă era o suflare de aer pe care nici nu o simți și care înfioră doar o clipă oglinda unui az liniștit. "Walter, Walter, spune-mi ceva." Ochii lui se deschiseră încet, de parcă ar fi trebuit să facă un efort îngrozitor ca să-și ridice ploapele acelea grele, dar el nu o privi, ci rămase cu ochii ațintiți pe peretele aflat la o palmă de fața lui. Vorbi cu glas scăzut și slab, în care parcă simțeai un zâmbet. "Strașnică încurcătură," zise el. Kitty nici nu îndrăsnea să respire. Walter nu mai scoase alt sunet, nici nu schiță vreun gest, dar ochii lui, ochii aceia întunecați și reci ai lui, cine știe ce mistere vedeau ei acum, rămaseră fixați asupra zidului. Kitty se ridică în picioare, cu o privire înnebunită se uită la fața omului care stătea acolo. "Dar cu siguranță că se poate face ceva, doar nu o să stați așa, fără să mișcați un deget." Își încleștă mâinile. Waddington vorbi cu ofițerul care stătea la căpătâiul patului. "Mă tem că au făcut tot ce le-a stat în putință. L-a tratat medicul regimentului. Soțul dumitale l-a instruit și el a făcut tot ce ar fi făcut și soțul dumitale." "El e medicul?" "Nu, este colonelul Yu. Nici nu s-a clintit de lângă soțul dumitale." Kitty aruncă o privire fugară. Era un bărbat destul de înalt, dar cam lătăreț și părea ușor stânjenit în uniforma lui cachi. Se uita la Walter și Kitty văzu că are ochii înlăcrimați. Simți un junghi în inimă. De ce oare să aibă lacrimi în ochi omul acela cu fața galbenă și plată? Asta o exaspera. Este îngrozitor să nu fii în stare să faci nimic. "Dar cel puțin nu mai suferă," zise Waddington. Kitty se mai aplecă odată deasupra soțului ei. Ochii lui înspăimântători încă mai priveau drept înainte, dar în gol. Kitty nici nu știa dacă mai vede sau nu. Nu știa nici dacă a auzit ce s-a vorbit. Își apropie buzele de urechea lui. "Walter, putem face ceva?" Credea că trebuie să existe vreun medicament pe care îl ar putea administra pentru a împiedica acea îngrozitoare scurgere a vieții din trupul lui. Acum că-și mai obișnuise ochii cu semi-întunericul, văzu cu groază că lui i-a căzut pur și simplu fața. Abia dacă îl mai putea recunoaște. Era de necrezut că el putuse să se schimbe atât de mult doar în câteva ore.
nici nu mai arăta om. Era imaginea clară a morții. I se păru că Walter se chinuie să vorbească, își apropie urechea de buzele lui. Nu te agita, am avut un moment mai greu, dar acum mi-a trecut. Kitty așteptă o clipă, dar el nu mai vorbi, iar imobilitatea lui îi sfâșia pur și simplu inima femeii. Era groaznic să-l vezi zăcând atât de țeapăn. Parcă se pregătea deja pentru pacea și nemișcarea mormântului. Cineva, fie chirurgul, fie un infirmier, se apropie și cu un gest o dădu la o parte. Se aplecă deasupra muribundului și umezi buzele cu o cârpă murdară. Kitty se ridică din nou în picioare și se întoarse disperată către Weddington. Îl întrebă în șoaptă: "Nu mai e nicio speranță?" El clătină din cap. "Cât mai poate dura?" "Nimeni nu știe. Poate un ceas." Kitty se uită în jur, la încăperea aceea goală și ochii se opriră o clipă asupra trupului plinuț al colonelului Yu. "Aș putea rămâne puțin singură cu el?" se rugă ea, "măcar un minut." "Desigur, dacă dorești," spuse Weddington și, apropiindu-se de colonel, îi vorbi. Colonelul făcu o plecăciune și apoi dădu o poruncă pe un ton scăzut. "O să așteptăm pe scară," spuse Weddington, în timp ce ieșeau cu toții. "Poți să ne strigi dacă e nevoie." Acum, când incredibilul îi copleșise conștiința ca un drog care umbla prin vine și își dădea seama că Walter o să moară, nu mai avea decât un singur gând, și anume să-i ușureze sfârșitul, smulgând din inima lui acea ură răzbunătoare care i-o otrăvise. Ei îi se părea că dacă ar putea muri în păcat cu ea, ar muri în păcat și cu el însuși. Acum nu se mai gândea la ea, ci numai și numai la el. "Walter, te implor să mă ierți," îi spuse ea, plecându-se mult peste el. De teamă că el n-ar putea suporta apăsarea, a avut totuși grijă să nu-l atingă. "Regret din suflet răul pe care ți l-am făcut, nici nu poți să-ți închipui cât de rău îmi pare." El nu spuse nimic, parcă nici nu auzea. Se văzu obligată să insiste. I se părea ciudat ca sufletul lui să fie doar un fluturaș cu niște aripi încărcate de ură. "Dragule." O umbră trecu peste fața lui palidă și subtă. Era mai puțin decât o mișcare și totuși a avut efectul unei convulsii înspăimântătoare. Era pentru prima dată când îi se adresa astfel. Poate că, prin mintea lui de muribund, trecu gândul confuz și greu de prins că n-a auzit-o niciodată folosind acest cuvânt, destul de frecvent la ea, decât atunci când le vorbea câinilor, copilașilor și automobilelor. Apoi se întâmplă ceva îngrozitor. Kitty strânse pumnii, încercând din răsputeri să se stăpânească, căci văzu două lacrimi curgând încetișor pe obrajii lui istoviți. "O, dragul meu, scumpul meu, dacă m-ai iubit vreodată, și știu că m-ai iubit și eu m-am purtat îngrozitor, te rog din suflet să mă ierți. Acum nu mai am nicio șansă să-ți arăt cât de mult mă căiesc. Îndură-te de mine. Te rog din suflet să mă ierți." Se opri. Se uită la el, ținându-și răsuflarea și așteptând cu nerăbdare pătimașă un răspuns. Văzu că el încearcă să-i vorbească. Inima îi bătea de să-i spargă pieptul. I se păru că, într-un fel, i-ar oferi o compensație pentru suferințele pe care îi le pricinuise, dacă în această ultimă clipă îi putea aduce izbăvirea de acea povară a amărăciunii. Buzele lui Walter se mișcară. Nu se uita însă la ea. Ochii lui priveau fără să vadă peretele văruit. Kitty se aplecă mult deasupra lui ca să-l poată auzi. El însă vorbi limpede și răspicat. "De murit, a murit dulăul." Kitty rămase țeapănă, ca și cum ar fi împietrit deodată. Nu înțelegea și îl privea cu o perplexitate înspăimântată. Vorbele lui n-aveau niciun sens. Delira. Nu înțelesese niciun cuvânt din tot ce-i spusese ea. Era imposibil să fie atât de nemișcat și totuși în viață. Se uită mereu la el, avea ochii deschiși, dar Kitty nu își dădea seama dacă mai respiră sau nu. Începu să se înspăimânte. "Walter!" șoptia, "Walter!" Într-un târziu se ridică brusc. O cuprinse un fior, se răsuci pe călcâie și se îndreptă către ușă. "Veniți înăuntru, vă rog." S-ar părea că nu mai intrară. Chirurgul chinez, micuț de statură, se apropie de pat. Avea în mână o lanternă electrică.
O aprinse și se uită la ochii lui Walter, apoi îi închise. Spuse ceva în chinezește. Weddington o cuprinse cu brațul pe Kitty. Mă tem că a murit. Kitty scoase un oftat profund. Din ochi îi se prelinseră câteva lacrimi. Se simțea mai degrabă năucită decât copleșită. Chinezii stăteau în picioare, în jurul patului, neputincioși, de parcă nici n-ar fi știut ce să mai facă. Weddington tăcea. Peste un minut, chinezii începură să vorbească între ei cu glas căzut. Cred că ar fi mai bine să-mi îngădui să te duc înapoi la bungalou, zise Weddington. O să fie adus acolo. Kitty își trecu obosită mâna peste frunte, se duse la patul împletit și se aplecă peste el. Sărută ușurel buzele lui Walter. Acum încetase să mai plângă. Îmi pare rău că v-am necăjit atâta, zise ea. Ofițerii o salutară militarește când trecu prin dreptul lor, iar ea înclină grav din cap. Traversară din nou curtea și se urcară în lectici. Îl văzu pe Weddington, aprinzându-și o țigară, doar un norișor de fum pierdut în văzduh. Atât era viața omului.